Ok, guys, deci... Salutare și bine v-ați găsit la noi episod astăzi. Nu știu ce să fac, să-l dezinstalez sau să nu-l dezinstalez. Dacă îl dezinstalez, nu voi mai avea toți brawlerii. Dacă nu, o voi continua să mă joc și mă voi enerva. Scrieți voi în comentarii dacă să șterg Brawl Stars și dacă cum se spune. Dacă vreți să mi-l dezinstalez, dați like, dacă nu, subscribe. Și nu uitați să vă uitați la videourile de pe canalul meu, să dați neapărat o abonare sau un like, de preferat ambele, și o distribuire la prieteni. Deci, comentariul cu cele mai multe, adică, nu, da, comentariul cu cele mai multe like-uri să-l dezinstalez. De exemplu, dacă las un om echipa dezinstalării și se adună multe like-uri, atunci o să mi-l dezinstalez. Dacă echipa și vor fi două echipe, echipa care vor strânge like-uri ca să mă dezabonez, ca să-mi dezinstalez Brawl Stars-ul, și echipa care strânge cele mai multe like-uri, adică cele mai multe like-uri din alea, o să se întâmple acest lucru. Deci dacă vor fi două echipe, echipa care vrea să mi-l dezinstalez, o să e echipa negativă și cealaltă echipă e cea pozitivă. Ca și Buburza și Motanoar, Monarh e personajul negativ și Buburza și Motanoar cele pozitive. Deci, vă las aici cu discuția. Și nu uitați, dacă mai vreți să facem Spiker City sau poate reușesc să fac rost de o mapă, așa un ca și Cagecraft-ul. Poate reușesc, dar după ce mi instalez Minecraft real, că l-am avut în trecut și am reușit să-mi fac o hartă din asta, un cage map sau cum se numește. Și cam atât a fost și cu acest episod. Data viitoare, pa!